Armenia, poemul renașterii, de Isadora Rodica Manga. În amintirea durerii trecute, sub cerul trist, plângem și acum în tăcere. Armenii își plâng frații, bunicii, părinții pierduți, iar strigătul lor răsună veșnic. Ecoul lui prin vremuri se poartă, este povestea unui popor neînfrânt, ce în inimi păstrează speranța. Dreptate va fi și de partea lor pe acest pământ. Lacrimi de sânge, pe pământul străbun, martore ale unui trecut ce nu-i uitat, în memoria celor care au fost, jurăm să nu lăsăm să fie de lume legat. În fiecare an, pe 24 aprilie, aprindem o lumânare pentru sufletele pure, să ne rugăm pentru pace și iertare, să nu se repete istoria, să nu se mai repete această durere amară. Pe aripile vremii se poartă un cântec, ieșit din adâncul inimii, un ecou sfânt pentru cei ce au căzut sub cerul ars pe pământ. În memoria lor se plânge versul nostru. O, Armeni, cu suflete printre stele, prin istorie curajul vostru va rămâne viu. În pagini de carte și în inimi deschise târziu, povestea voastră este un fir călăuzitor mereu. Lumina din întuneric vreați găsi. Prin credință și speranță ați învins uitarea. Și în fiecare an, când luna e plină, amintirea voastră este o flacără care va arde sufletele. Genocidul nu este doar o umbră trecută în chin, ci o lecție de viață gravată în destin. Să ne amintim de voi, eroi tăcuți, și să luptăm pentru dreptate până la sfârșit. Când soarele apune peste voi și coline și luna își arată fața apărită, amintim de cei ce au fost și nu mai sunt și de istoria ce nu poate fi uitată vreodată. În inima nopții, când tăcerea vorbește, se aud șoaptele celor care au plecat. Ei ne cheamă să nu uităm nici când durerea unui popor care a fost chinuit și marcat. Prin vorbi și prin munții, ecoul lor răsună. Povestea armenilor este o rană adâncă în timp. Ne amintește de suferința unui popor nevinovat și de lupta pentru adevăr ce nu se va opri niciodată. Să nu uităm de genocidul armean, de lacrimile și sângele vărsat. Să păstrăm vie memoria lor eternă, să ne rugăm pentru pace în fiecare ceas sfânt. Și vă propun să păstrăm un minut de reculegere pentru cei plecați. Dumnezeu să fie, trăiți și luminiți.